Finalizează implementarea proiectului Connect în Liceul Teoretic Olimp și remarc că acest proiect a avut un impact și continuă să aibă un impact foarte pozitiv pentru instituția noastră, dat fiind faptul că prin intermediul acestui proiect s-a valorizat odată în plus parteneriatul părinți, profesori și elevi. Ori asta este fundamentul educației, procesului educațional în instituția noastră. Țin să remarc că acest proiect a fost inițiat de către Ministerul Educației în parteneriat cu suportul UNICEF Moldova, în cadrul proiectului Parteneriat Responsabil pentru o adolescență sigură. Deci, Connect, adolescență pe interesul părinților, asta a fost tematica acestui proiect. Este un program de educație parentală adresată părinților de adolescenți, așa și care contribuie la realizarea strategiei intersectoriale privind dezvoltarea abilităților și competențelor parentale. Viitorul va aparține, școala este a voastră, mă adresez vouă, fiindcă de voi depinde acest templu al cunoașterii, cum o să-l faceți să fie cât de colorat pentru voi și pe atât de atractiv. Să știți că noi maturi, și părinții, și profesorii, ne străduim ca să depunem efort maxim pentru a vă crea condiții și a asigura un mediu public și sănătos de activitate în instituție. De aceea sperăm că astăzi o să fie un dialog constructiv, așa să spuneți lucrurile pe nume, fiindcă acolo unde se spune problema, acolo unde se numește problema, se vede și calea de ieșire din situație și acolo, deci, instituții se asigură un viitor. Suntem toți siguri că cât există școală, există și probleme. Poate de altă natură, dar ele sunt, au fost și sigur că vor fi, dar acest proiect ne ajută să rezolvăm cât de cât aceste probleme. Ce probleme aveți dumneavoastră în clasa care o dirijați? Și ce propuneți pentru îmbunătățirea situației în clasă sau în școală? Aveți 5 minute pentru a face Ar fi lecțiile cu psihologul școlar, deoarece datorită psihologului nostru, cu experiență, desigur, ne putem corecta și ne putem da seama de multe lucruri. Una din problemele care se confruntă copilul, noi considerăm că este bullying-ul, nerespectarea regulilor și neacceptarea celor din jur și gadgeturi. Aici intră televizor, dependență de televizor, telefon, iPad-uri sau tablete. Noi, ca părinți, am propus ca soluții să fie comunicarea asertivă sau comunicarea eficientă cu copilul, ascultarea, propunerea de soluții, evaluăm problemele pe care le are copilul, alegem cele mai bune soluții și stabilim perioada în care să fie implementate soluțiile la problema care se confruntă copilul. Relații ostile, afectarea stării de bine și bullying-ul. Soluțiile pe care le-am propus sunt discuții individuale și în grupuri cu copiii, ședințe cu părinții, mesele rotunde și consilierile psihologice, exemplu personal model, implicarea elevilor în luarea deciziilor pentru soluționarea problemelor de conflict și raportarea la experiența de viață și situațiile cotidiene. Un copac nu alege solul în care va crește și mediul care îl va afecta. El se va dezvolta diferit. Dacă va crește în loc deschis, în mijlocul unei păduri, într-o vale protejată sau pe vârful unui munte unde este foarte expus la vânturi puternice. De crescut va crește oricum. Dar pentru a putea să crească,
va fi nevoit să se adapteze. La fel și copiii nu aleg familia și mediul în care vor fi nevoiți să se dezvolte, indiferent, sunt iubiți, îngrijiți sau neglijați. De la 1 septembrie 2021 până în prezent avem 150 de cazuri suspecte de abuz, neglijare, exploatare, trafic al copilului. Din ele, 70 neglijare, 18 violență fizică, 16 bullying, 10 cyberbullying, 4 absenteism. Am selectat elevii din grupele de risc. Clasele respective au beneficiat de acest proiect instituțional, laboratorul elevilor, părinților și cadrelor didactice. 45 de elevi cu comportament deviant din 10 clase plus colegii au beneficiat de acest program, 60 de părinți ai acestor copii care au format 4 grupe, plus doritorii și toate cadrele didactice. Iar Janic ne spune că orice agresivitate constructivă este până la urmă purtătoare de agresivitate destructivă. Iar școala este locul de desfășurare a acestui formidabil paradox. Agresivitatea școlară este un fenomen foarte complex. Ne-am propus un proiect instituțional format din 5 ședințe de profilaxie cu elevii, despre care v-am mai spus numărul de 45, cu toate clasele acestea. Și 15 ședințe cu părinții lor, anume prin programul Connect. Elaborarea și implementarea acestui program prin crearea condițiilor de îmbunătățire a calității vieții în școala și în liceul Olimp. Stimați părinți, profesori și elevi, vrem acum ca să auzim de la dumneavoastră care a fost impactul proiectului. Dacă cu adevărat ceva s-a schimbat în familia dumneavoastră, în comunicarea cu copilul sau în clasă cu elevii. Nu e doar despre lovituri și bătăi. Ea poate fi manifestată prin cuvinte jignitoare sau gesturi ce pot face pe ceilalți să simtă rău. Violența nu e doar la școală sau pe drum. Ea poate fi acasă și în alte locuri. Cum am spus și mai devreme, una dintre cele mai grave și răspândite probleme de acum este anume violența și bullying-ul. Eu cu clasa mea împreună în luna februarie am profitat de câteva lecții de profilaxie alături de psihologul școlar Sfântul Ileana, la care am discutat toate aceste probleme și cum am putea să le soluționăm. După aceste lecții pot spune mândră că chiar s-au schimbat niște schimbări destul de mari în clasa mea, pentru că am devenit mai prietenoși, mai încrezuți în sine și mai comunicabili. Mai sunt unele certuri, clasa este împărțită în mai multe grupușoare, fiecare s-a format grupul său și este în respectivul grup. La noi în familie mult s-a schimbat, chiar atitudinea față de femei, avem abordare. Găsești singur soluții să împaci cu colegii, chiar îmi spune că au vrut să mă implice într-o ceartă, dar am refuzat. Să rezolv problemele atunci când sunt mici, ca când va fi adolescenți, nu mai avem probleme. În familia mea s-a schimbat multe. În primul rând că am început să stabilesc niște reguli și să apară și consecințele când e nevoie. Am stabilit niște limite. Este și o conectare, deci mai apropiată, pentru că eu și așa eram apropiată cu copilul, dar acum îl înțeleg și mai mult. Plus la asta, mi se deschide sufletul, mi se deschide el, deci vine și îmi povestește. Probabil că eu am învățat să dau corect întrebarea, ca el să vrea să-mi spună ce îl doare. Aș vrea să vorbesc ca mama unui adolescent care e clasa 9. Să vă spun cinstit, relațiile noastre au fost atât vreme bune. Acum încă nu mai deschis. Eu, când se petrecea lecția, eu după câteva ori acolo sau a 2 zi stăteam cu dânsul de vorbă și discutam de ce discutam noi, știți? Și el la un moment dat îmi spune, mama, da, tu ai corectă perfecție, dreptate, că mă educi și îmi spui așa lucruri care cândva în viață o să-mi prinde foarte mult. Având copil la vârsta adolescenței, mi-am dorit să mă implic și eu în acest program. Am participat cu interes chiar la toate ședințele desfășurate de dumneavoastră, împreună cu domnul Alexandru.
Au fost niște ședințe în cadrul cărora s-au abordat problemele care chiar ne frământă pe noi, părinții, având adolescenți în familie. Am descoperit multe modalități de rezolvare a problemelor, dar în mod deosebit pentru mine am aflat că trebuie întâi de toate să-mi ascult copilul ca să pot rezolva problemele. Toate soluțiile derivă din comunicare. Comunicarea asertivă, empatică, comunicarea cu bonhomie, comunicarea non-verbală, paraverbală, pentru că noi avem momente și de tăcere și atunci când taci, poate mai multe probleme se vor rezolva decât ai tăiat cu un cuvânt. Și încerc în grupul școlar totdeauna să vin cu multe pagini de comunicare. Deci ați ajuns la final, fiindcă finalul încununează opera și ceea ce, de faptul cum dumneavoastră astăzi ne vorbiți cu exemplele, cu dovezile pe care le aduceți dumneavoastră, ceea ce s-a întâmplat în familie dumneavoastră, ceea ce s-a schimbat în relația dumneavoastră cu copiii dumneavoastră. Deci ne vorbește de faptul că, într-adevăr, școala noastră este o școală prietenoasă copilului și nu zadar această imagine a unui iceberg, fiindcă noi suntem liceu teoretic Olimp și acest iceberg nu este altceva decât o provocare și noi suntem cei care încercăm să punem numărul, să soluționăm aceste probleme doar împreună și nu unii singuri.